Iosif l-a slujit bine pe Potifar. Soția lui Potifar a vrut ca Iosif să păcătuiască. Iosif a refuzat, așa că ea a spus minciuni despre el. Potifar a crezut-o și Iosif a fost aruncat în închisoare. În închisoare erau și 2 slujitori ai lui Faraon. Ei au visat ceva și Iosif le-a spus de la Dumnezeu ce înseamnă fiecare vis. Și așa a fost. Paharnicul a fost eliberat, iar brutarul a fost spânzurat. 2 ani mai târziu, Faraon a avut 2 vise tulburătoare. Paharnicul și-a amintit ce a făcut Iosif pentru el și i-a spus lui Faraon. Așa că Faraon l-a adus pe Iosif la el și i-a povestit visele sale. Dumnezeu i-a arătat lui Iosif înțelesul viselor lui Faraon. Timp de 7 ani va fi o recoltă bogată, a spus Iosif. Deci faceți provizii de mâncare pentru că vor urma 7 ani de foamete. Faraon a fost impresionat de înțelepciunea lui Iosif, așa că l-a pus pe Iosif responsabil să facă provizii de mâncare. În afară de Faraon, nimeni din Egipt nu era mai puternic decât Iosif. Frații lui Iosif au venit în Egipt să cumpere de mâncare. Ei s-au plecat înaintea lui Iosif, dar nu l-au recunoscut. Când a văzut că se schimbaseră, Iosif le-a spus cine era. Frații săi au rămas îngroziți. Voi ați vrut să-mi faceți rău, a spus Iosif, dar Dumnezeu a folosit asta spre bine. Acum aduceți toată familia noastră în Egipt. Vom avea suficientă mâncare.